Ok, bine v-am găsit la primul episod din Minecraft Pocket Edition. Ok, să începem așa. Bun. Cutie. What? Ok. New. Așa, să zicem. Casa lui Rolly. Pretty. Ok. Așa. Nu uitați să apăsați like-ul dacă v-a plăcut. Ok. Bine. O să construiesc o căsuță acum din diamond. Așa, blue diamond. Așa, jocul acesta se găsește pe Aptoid. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați like sau dacă v-a plăcut foarte tare, abonați-vă la canalul meu. Ok, și dacă aveți ceva să mă întrebați, scrieți-mi la comentarii. Și încă o să vă arăt, mi-am pus un mod pentru Snow Golem și cum se numește? Să vedem unde e Iron și un cap de Halloween. Pumpkin. Ok, așa, așa, așa. Asta e ceva fel de boss. Așa și gata. Ceva monstru sau ce, dar te apără. Uitați, dacă punem o babetă, unde? Uite. Punem aici, uite, uitați-vă ce face. Stai. Uitați-vă, fuge la el și îl aruncă atât de tare de pe și moare. Uitați-vă. Uitați-vă. Atât. Și dacă punem un creeper sau un creeper, așa. Uite-te la el. Bă! Imediat îl va enerva. Sau nu? Da, în fine, să facem mai departe. Deci, dacă v-a plăcut, v-am spus ce să faceți. Bine, ca să nu pot face atât de repede. Wow. Din păcate, aia nu mai am nevoie de el pentru că am o nouă aplicație pe care pot să fac direct ca să nu se vadă de la telefon și așa e mai ușor. Ok, dacă vreți mape pe Minecraft, întrebați-mă. Pentru că este un server, cum se numește, Livebots, și vă zic cum să scrieți și o
să facem și un episod despre acel livebot. Dacă v-a plăcut episodul acesta, lăsați-mi un coment, lăsați-mi un like, minimum 20 de like-uri și va fi și vom face al doilea episod din Minecraft Pocket Edition. Da. Ok. Pe această versiune de Minecraft puteți să vă duceți să vedeți ce aveți în ce, să zicem, uitați așa. Zicem, intri la armură, nu? Așa. Așa. Bine, bine. Poți să te uiți la tine. Merită să vă puneți Minecraft. La cine nu-i place. E bine. Ok, punem așa. Numai că de data asta n-am să pun ăsta cuburi, ci vom pune geam. Blaze. Așa. Așa e măcar mai ușor să văd dacă e zi sau nu. Ok. O să fac și videoclip pe laptop. Numai să îl primesc. What the fuck? Bine, am un calculator, dar n-am chef pe el să mă joc Minecraft și GTA 5. Abia episoadele alea am chef să le fac. Oye, pula mea. Am terminat. Cam atât va fi primul episod din Minecraft. La revedere! Nu uitați să puneți like.